Am participat la o ședință cu conducerea Ministerului Sănătății. Am abordat două subiecte importante. Primul subiect, planul de verificări efectuate de direcțiile de sănătate publică prin inspectorii sanitari în toate secțiile de terapie intensivă din spitale. Și al doilea subiect, creșterea capacității de tratare a pacienților care au nevoie de internare în secțiile de terapie intensivă. La primul subiect am discutat foarte clar ce urmărim. Urmărim, practic, conformitatea cu reglementările, fie că e vorba de ordin 1500 sau de alte reglementări privind funcționarea secțiilor de terapie intensivă. În urma acestor controle o să existe un plan de conformare care va fi adus la cunoștința managerilor spitalelor. Orice lucrare de reparații, orice achiziții, orice modernizare necesară va fi inclusă în acest plan de conformare. De asemenea, pot să anunț de pe acum că am discutat posibilitatea de a deconta toate aceste cheltuieli printr-o finanțare europeană nerambursabilă. Iar la al doilea subiect legat de creșterea capacității de tratare în secțiile de terapie intensivă, am discutat în detaliu situația pe fiecare județ, câte paturi de terapie intensivă sunt, câte paturi sunt disponibile. De asemenea, am discutat situația personalului și a posibilităților de recrutare de personal suplimentar care să deservească secțiile de terapie intensivă și în urma acestei analize va fi crescută capacitatea de tratare, inclusiv prin includerea a noi spitale care vor deveni spitale de suport COVID. De asemenea, în cadrul acestei discuții legate de secțiile de terapie intensivă, am abordat un subiect care l-am mai abordat de altfel, respectarea rigorilor prevăzute în ordinul 1500 privind internarea în terapie intensivă. Adică internarea doar a cazurilor efective care necesită internarea în terapie intensivă și în